Inscripție spirituală pe o veche casă săsească din Viscri, județul Brașov, Transilvania. Viscri este satul transilvanean care a moștenit și duce mai departe tradițiile și arhitectura etnicilor sași care au înființat această localitate în secolul XIII. În partea de jos a satului putem vizita casa, acum muzeu etnografic și de creație, a regelui Charles al Marii Britanii, cel care în 1998 a descoperit acest sat uitat de lume, a cumpărat și renovat o casă și prin imaginea excelenței sale l-a promovat internațional. În partea opusă a satului, pe vârful unui deal, se găsește biserica fortificată la care putem ajunge și pe cărarea din spatele curților, traseu turistic de plimbare călare sau pe jos. Biserica fortificată a fost construită în secolul XIII de către etnicii sași, într-un rar stil arhitectonic romanic cu trecere la gotic, pe locul unei mai vechi capele secuiești din calcar alb, care a dat și nume așezării, Biserica Albă, în germană Weißkirche, de unde și românescul Viscri. Revenind pe ulița centrală a satului, admirăm arhitectura tradițională a sașilor, cu gospodării gândite ca mici fortărețe. Casele sunt unite prin porți masive, dar înalte, pentru a permite trecerea carelor încărcate cu fân. Remarcăm policromia caselor, printre nuanțe fiind, așa cum am văzut și la casa muzeu a regelui Charles, vestitul albastru intens de Viscri, obținut prin adăugarea în var de piatră vânătă sau cobalt. Se credea că acest albastru îndepărtează insectele și spiritele rele. Puțin mai jos de biserica fortificată, cu acest albastru de Viscri este zugrăvită și o casă veche, care ne-a atras atenția prin textul și elementele decorative vegetale inscripționate în alb. Textul de pe poartă este o rugăciune tradițională de protecție, scrisă în limba germană cu o ortografie arhaică. În traducere: dimineața, când mă trezesc de vreme, mă gândesc, o, Dumnezeule, la tine. Seara, când dorm liniștit, gândește-te tu la mine. Mihail Orent, 1879. Inscripția funcționa ca o barieră spirituală împotriva răului și binecuvânta pe cei care treceau pragul gospodăriei. Lateral, sub text, sunt stilizate motive vegetale putând fi asociate cu pomul vieții și cu buchete de flori, lalele, lăcrămioare. În cultura săsească, ele simbolizează fertilitatea, belșugul și viața veșnică, renașterea. Deasupra ușii este un decupaj sub formă de cruce, probabil o gură de ventilație. Din punct de vedere spiritual, prezența crucii alături de rugăciunea scrisă îi întărește rolul de protecție împotriva spiritelor rele sau a ghinionului.